să testăm acest Haribo, marfigelul Haribo, cu sora mea. Ia, uitați, e mai micuță. Așa. O să revin după ce o deschid. Deja am deschis. Deci, ia uitați, ia. Ia uitați cum are sora mea. Vedeți? Are, nu e cu cola, cu căpșun. La mine e cu cola. Cred că o gura închisă. Așa. Bun. Și partea cu apă. Sunt bune? Ce note le dai? De la 1 la 10. 7. De ce nu sunt bune? E brăsculat? 8. Îi dai 8? Eu le dau 10. Stați un pic, stați. Așa. Și cam atât a fost. Dacă vreți să ne încercăm alte dulciuri, să scrieți în comentarii. Pa, pa! Zici și tu pa, pa! Pa! Hai, zis și